Salut! Bine ați venit la Digitalents Meetup! Ne-am adunat astăzi la evenimentul Digitalents Meetup pentru a ne cunoaște talentele digitale înregistrate la program. Avem o comunitate frumoasă și ne bucurăm că avem atât de mulți tineri care își doresc să aibă o experiență profesională în Slovacia. Eu am aflat pe social media, mi s-a părut un program foarte interesant, pentru că presupune mobilitatea în Slovacia și respectiv este pe domeniul meu. Я решил принять участие в этой программе, так как мой друг меня пригласил, Дамна Ольга прислала ему сообщение на LinkedIn, он позвал меня, по итогу ему прислали оффер, так что я тут. Este oportunitate de a mă dezvolta în plan de carieră în sectorul IT. Este destul de greu în Moldova să găsești astfel de programe. Astfel am văzut asta ca un drum de succes spre planurile mele pe viitor în IT. Eu cred că asta e o mare oportunitate pentru mine să-mi dezvolt capacitățile de comunicare între oameni, tech, skills. Vreau să vizitez locuri noi. Cred că această oportunitate îmi va deschide alte uși. Acest program va oferi oportunități de stagiere și oportunități de lucru pentru 50 de candidați. Digitalents oferă tinerilor profesioniști două oportunități de a munci într-o companie europeană în Slovacia pentru un an sau de a-și face stagierea acolo, iar la revenire în Republica Moldova vor primi susținerea noastră de a se reloca și de a-și pune în aplicație toate abilitățile dezvoltate în afara țării. Am fost pregătiți complet de plecare ulterioară în Slovacia, cursuri slovacă, engleză și programare. Avem și acum, de fapt, cursuri intense de slovacă, de limba engleză și cursuri profesionale. Очень круто, много новых людей, с nimi общаемся, собираемся. S-a părut o comunitate foarte nice, sunt tineri mulți, dornici să studieze. E foarte nice, am făcut cunoștință cu ceilalți colegi. Mi-ar plăcea ca pe viitor să facem sharing de cunoștințe. Ожидания в первую очередь, опыт во вторую очередь. Улучшение моих знаний как профессиональных в сфере IT, так и языковых, то есть английский и словацкий язык, и культура Словакии. Mă aștept să fie destul de interesant, luând în considerație toate cursurile oferite. Sper că va fi o experiență destul de frumoasă pentru mine. Eu cred că să capăt, în primul rând, abilități profesionale. Desigur, să înlărgesc lista mea de călătorie, să fac și prieteni noi și, desigur, legături profesionale noi. Cred că acest program mă va ajuta să devin mai bun în specialitatea mea. Vreau să aleg web development și vreau să ajung până la nivelul de senior web developer de succes.